Hei, bună! Eu sunt Ale și astăzi am revenit cu un nou video pe canalul meu de YouTube. În acest video vă voi prezenta colecția mea de slime-uri, fiindcă am 5 slime-uri și poate vă par puține, dar mi se par multe și da, nu n-am făcut la toate videouri, dar sper că o să vă placă. Bun. Deci, primul slime este un slime mov. L-am colorat cu tempera, este făcut din glicerină boraxată și lipici lichid. Este foarte moale, am pus și puțină spumă de ras în el și chiar îmi place. Următorul slime este acest slime cu biluțe de polistiren pe care vi l-am arătat cum se face în videoul anterior. Ups, a căzut o biluță pe jos. Da, e ca aceste biluțe de polistiren, dar mie îmi place foarte mult și, da, și chiar îl ador. Bun, următorul slime este acest slime Nutella pe care cred că toți îl știți. Nutella slime. Și pe acesta l-am făcut din aceeași rețetă, fiindcă eu fac slime-urile din aceeași rețetă, fiindcă nu prea am rețete și nu vreau să dau banii pe ingredientele pomană și să nu-mi iasă. Este puțin cam lipicios, dar nu are absolut nimic. Bun. Da. Următorul slime este acest slime albastru pe care l-am făcut în primul video cu slime. Încă este foarte bun și am făcut-o din aceeași rețetă. A început să miroase urât, dar nu are absolut nimic. Și ultimul slime, dar nu cel din urmă, este acest slime. Este prin preferatele mele, este un slime făcut din aceeași rețetă. Este verde, are un verde foarte fosforescent și mie chiar îmi place și miroase de vis. Se întinde foarte bine, de fapt toate slime-urile mele se întind foarte bine, cu excepția celui cu polistiren, deoarece din cauza polistirenului nu se poate întinde. Și acum o să vă spun în ce îmi țin slime-urile. Deci, eu îmi țin slime-urile în aceste caserole în formă de budincă de la Pepco, pe care vi l-am prezentat în ultimul haul și să puteți și la acel video dacă încă nu l-ați văzut și să dați like. Da. Și cum acesta a fost și videoul astea, nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut-o și nu uitați să apăsați pe clopoțelul de lângă subscribe ca să fiți la curent cu tot ce postez eu. Și cam acesta a fost și videoul de astăzi. Eu vă pup și ne revedem într-un alt video. Pa!